Vă spun bun găsit, doamnelor și domnilor, revenim cu o nouă ediție, cu un nou sezon al emisiunii Se întâmplă în Valea Jiului și vom încerca și în această toamnă să vedem tot ceea ce se întâmplă bun în localitățile Văii Jiului. Vom încerca să găsim răspunsuri la întrebările dumneavoastră, vom încerca să aducem în fața atenției, opiniei publice, toate lucrurile importante din comunitatea locală a Văii Jiului. Începem astăzi cu municipiul Petroșani, pentru că în aceste zile este vâltoare mare, se așteaptă să se întâmple foarte multe lucruri în municipiul Petroșani, lucruri care interesează deopotrivă cetățenii acestei localități, dar și cetățenii Văii Jiului în general și chiar turiștii care în această perioadă, puținii turiști care în această perioadă sunt prezenți în Petroșani și în Valea Jiului în general. Vom discuta despre toate aceste lucruri împreună cu primarul localității, domnul Tiberiu Iacobriții, pe care îl salut. Bine ați venit, domnule primar! Bine v-am găsit! Așadar, cum spuneam, în această perioadă, în această săptămână chiar, se întâmplă foarte multe lucruri în Petroșani. Asta pe de o parte pentru că au început deja zilele municipiului Petroșani, atât de mult așteptate și atât de mult amânate, poate că e necesară și oarecare explicație, au fost foarte multă vâlvă pe acest subiect, mulți oameni se temeau chiar că aceste zile ale municipiului Petroșani nu vor mai avea loc anul acesta, ele erau așteptate din luna iunie, ați decis atunci să le amânați. De ce s-a perpetuat această situație atât de mult timp? În ultimii 5 ani de zile, zilele municipiului Petroșani au avut loc undeva în perioada 1 iunie, 2-3 iunie sau înainte. Oricum, ca să spun așa, motivul principal pentru care am făcut zilele în această perioadă au fost Ziua Internațională a Copilului. Da, și atunci am dorit, prindeau și acele manifestări. Exact, am prins și acele manifestări cu parada costumelor de carnaval, care e o activitate extraordinar de bine primită de cei mici, în primul rând, și dar general, și de locuitorii din părinți, da, cu acțiunile pe care le făceam cu teatru și le facem în continuare cu actorii îmbrăcați în costume frumoase și așa mai departe. Însă, în acest an, pentru că a fost campanie electorală și alegerile au fost în 5 iunie sau exact în 6, exact în duminica de după zile, am propus Consiliului Local ca aceste zile să le amânăm undeva după alegerile locale, pentru a nu putea fi interpretat că eu mă folosesc de acest prilej. Sigur, să fac... poate cu atât mai mult cu cât exista acea prevedere legislativă care interzicea în perioada campaniilor electorale anumite manifestări artistice. Da, nu avea legătură neapărat cu acea interzicere din legea electorală din... pentru că nu era un spectacol electoral sau unui partid politic, adică nu se transmiteau mesaje politice, cu siguranță acest lucru nu s-ar fi întâmplat și dacă ar fi avut loc aceste zile, pentru că au fost localități în România care au ținut zilele orașelor și ale municipiilor sau ale comunelor în campania electorală, fără niciun, din punct de vedere legal nu era o problemă. A fost o problemă, dacă vreți, din punct de vedere moral și de interpretare. Am vrut să nu fiu acuzat eu, în primul rând, că beneficiez de un avantaj. Un inutil subiect electoral în vremea respectivă. Exact, n-am vrut să mai... Ați propus, domnule primar, la vremea respectivă o altă dată pentru desfășurarea zilelor Petroșanului, era vorba de data de 6 august, o zi cu semnificație importantă pentru Petroșan, pentru Valea Jiului în general. Nu s-a întâmplat însă acest lucru nici pe 6 august. De ce? Și aici este o discuție cu două componente. Mi-am dorit ca ziua de 6 august cumva să o marcăm sau să rămână în mentalul colectiv al Petroșanului și în general al Văii Jiului. Este ziua minerului, 6 august. E adevărat că 6 august este o comemorare a evenimentelor din 29, când au murit oameni la Lupeni și așa mai departe. Însă determinant a fost în amânarea acestei decizii faptul că eram în postul Sfintei Marii și atunci, în urma discuțiilor pe care le-am avut și cu preoții din oraș și cu altă lume, am considerat că e mai bine să amânăm după post, să ținem aceste zile și am ajuns
astăzi, să le ținem în această săptămână, 26, 27, 28 iunie. E vorba de zilele în care sunt spectacole, dar manifestările legate deja de zilele... Deja înțeleg că ele au început, manifestările sportive. Exact. Puteți să ne spuneți ceva despre primele manifestări care deja au avut loc în cursul zilei de ieri? Da, au început și ieri și mâine vor începe manifestații sportive sau acțiuni sportive care se desfășoară pe perioada mai multor zile. Fie că vorbim de fotbal, de tenis de câmp, de tenis de masă sau celelalte activi, cross-ul, care o să-l facem zilele următoare și toate aceste activități, pentru că durează mai multe zile, adică până ajung în finală, evident. Echipele... Cine sunt competitorii? Sunt echipe din oraș, sunt echipe din cartiere, dacă vreți, care se întâlnesc, sunt organizați, au un regulament și s-a întâmplat așa în fiecare an, pe de o parte, iar pe de altă parte sunt în special discipline sportive la care noi, prin CSM, avem secții înființate în cadrul Clubului Sportiv Municipal, la care pot să participe oricine se fac practic pe categorie. Nu e vorba doar de competiții destinate profesioniștilor din municipiul Petroșani. Nu, e o manifestare de masă la care poate participa oricine. Repet, sunt pe categorii de vârstă, de la copii până la adulți. Deci pot participa toți cei care doresc să participe, doar să se intereseze exact cum se fac înscrierile la primărie sau la reprezentanții cu care noi colaborăm de fiecare dată atunci când facem aceste manifestări. Duminică dimineață la ora 10 în sala de marmură vom avea premierea sportivilor care au evoluat în toate competițiile și sigur care au câștigat locurile 1, 2, 3 și celelalte premii pe care le dăm în fiecare an. Știu că în anii anteriori, în toate cele, dacă nu greșesc, 14 ediții ale zilor municipiului Petroșani de până în prezent, la deschidere a avut loc întotdeauna un ceremonial în care ați adus în fața opiniei publice oameni reprezentativi ai comunității, personalități publice ale Petroșaniului, ale Văiejiului, ale României, chiar în foarte mulți ani. Se va întâmpla acest lucru și anul acesta? Avem o ceremonie? Avem o ceremonie mâine la orele 16 de deschidere oficială a zilelor municipiului Petroșani, unde sunt invitați să participe toți cei care doresc, reprezentanții Consiliului Local și așa mai departe, ocazie cu care noi vom înmâna acele diplome de fidelitate cuplurilor care au împlinit 50 de ani de căsnicie și 60 de ani de căsnicie. Sunt în total 17 cupluri care vor fi premiate mâine cu această ocazie a deschiderii zilelor municipiului Petroșani, după care, sigur, vom ciocni un pahar de șampanie în cinstea dumnealor. Cred că mai onorabil decât atât e greu să găsești. Absolut. De altfel, de-a lungul timpului s-a demonstrat că acțiune de acest fel, în care persoanele care fac iată cinste vieții de familie și care dau un exemplu tinerei generații și tuturor generațiilor până la urmă, sunt aduse în fața comunității. Știu că gestul dumneavoastră de a premia aceste familii a fost preluat ulterior în toată Valea Jiului și astăzi peste tot în Valea Jiului se întâmplă astfel de e un lucru foarte frumos și să știți că contează foarte mult pentru aceste familii, pentru acești oameni, nu neapărat premiile pe care le acordăm, ele sunt simbolice oricum, însă onoarea de a fi invitat și de a fi premiat practic în fața comunității și de ce nu respectul pe care noi îl acordăm prin aceste gesturi pe care le facem în mod simbolic, până la urmă e o mulțumire sufletească foarte mare și o mare bucurie și pentru noi să putem să avem astfel de cupluri și avem multe cupluri, să știți. Într-un an de zile premiem în jur de 50-60 de cupluri care împlinesc 50 de ani de căsnicie și... Un lucru absolut remarcabil. De anul trecut am început să premiem familiile cu 60 de ani de căsnicie.
E bine că avem și astfel da. de familii. Domnule primar, știu că a existat o întreagă discuție în Consiliul Local despre felul în care ar trebui conceput programul unei astfel de manifestări. S-a spus la un moment dat că nu trebuie să lipsească din calendarul unor astfel de manifestări nici o zi sau măcar câteva elemente dedicate culturii locale. Există în această direcție activități în cadrul ediției din acest an? Haideți să vă spun, astăzi, marți, am avut la Biblioteca Municipiului Petroșani expoziție de carte Mihai Viteazu, 415 ani de la moartea domnitorului român. Deci, iată o activitate culturală pe care o ținem cu ocazia acestor zile pe care le avem. După aceea, vineri, la ora 9 dimineața, avem o expoziție dedicată Muzeului Muntelui, realizată de Asociația Ski Turism Montan Pro Parâng. Avem spectacolele, mă rog, de muzică populară vineri și sâmbătă avem spectacol de muzică ușoară, iar duminică avem un spectacol în care vor participa artiștii locali, copiii în special, pot să evolueze pe scenă. Sigur că activitățile de acest gen au loc, activități culturale și de-a lungul anului, nu neapărat în săptămâna. Da, cu această ocazie a zilelor municipiului Petroșaniți. Inițial, această activitate, acum vreo 10 ani când a fost, sau 12 ani când a fost practic instaurată, pot să spun, această modă a zilelor orașelor și a municipiilor, erau doar spectacole sau un spectacol de muzică ușoară sau populară, după care nu se întâmpla mare lucru, dar de-a lungul timpului am început să diversificăm activitățile care au loc cu această ocazie și eu cred că este foarte bine. Categoric. Observ în programul zilelor municipiului Petroșani din acest an o preocupare mai deosebită pentru turismul din Petroșani. Iată un concurs de orientare turistică organizat cu Asociația Pro Parâng, care va avea loc sâmbătă, și de asemenea o expoziție dedicată Muzeului Muntelui, realizat de asemenea în parteneriat cu un ONG din municipiul Petroșani. Cât de importantă este această activitate de promovare a turismului, iată și în cadrul unui eveniment de acest fel? Este foarte importantă și, în primul rând, e o activitate educativă. Toate lucrurile astea se fac cu copiii, cu asociațiile non-guvernamentale care se ocupă și au în domeniul de activitate acest sector al turismului montan, al grijii față de mediu, de munte și de tot ceea ce înseamnă spațiu, dacă vreți, înconjurător. E foarte important pentru că prin aceste activități sau prin colaborarea pe care avem cu aceste ONG-uri reușim să facem, dacă vreți, și o stimulare a celor care participă, care vor fi premiați și care, în urma unor astfel de competiții, că pentru că până la urmă sunt și niște competiții, chiar dacă nu contează foarte mult cine câștigă. Evident, evident. Nu facem altceva decât să dezvoltăm acest spirit. Spiritul competițional. Competiție și ei să aibă satisfacția, vorbesc de copii, că au făcut ceva care le dă încredere de sine în primul rând lor și, sigur, repet, latura aceasta educativă a ceea ce înseamnă dragostea față de munte, ce înseamnă turism în zona aceasta și așa mai departe. Deși deseori observ în general pe paginile de socializare fel de fel de discuții legate despre oportunitatea sau inoportunitatea organizării zilelor municipiului Petroșani și zilelor municipiilor și orașelor în general, anul acesta cel puțin am văzut o preocupare foarte intensă la Petroșani legată de, nu de oportunitatea organizării, ci efectiv de participanții care vor, de invitații pe care îi stabiliți pentru acest an. Foarte mulți oameni ne-au întrebat în această perioadă, poate și pentru faptul că alte localități deja au anunțat cine vor fi invitați la zilele orașelor și la diverse acțiuni culturale care vor avea loc în județul Hunedoara în acest weekend. Foarte multă lume își exprima nedumerirea cine vine la Petroșani.
Poate că e momentul ca să aflăm cu toții cine va cânta în acest weekend la Petroșani, cine sunt vedetele spectacolelor folcloric și de muzică, ușoară. Bun, acum e de subliniat un aspect pe care eu cred că toată lumea îl înțelege. Putem să aducem la Petroșani pe oricine din lumea asta, depinde câți bani. În condiția asta avem bani. Exact. Câți bani alocăm pentru astfel de concerte de muzică ușoară sau de muzică populară. Banii pe care i-am alocat și în acest an pentru organizarea acestor zile sunt puțini, pentru că am avut o serie întreagă de alte priorități. Vorbesc de lucrări de investiții, de alte lucruri pe care le-am făcut la Petroșani. Suma totală pe care am alocat-o pentru aceste două spectacole, și de muzică ușoară și de muzică populară, e undeva în jur de 15.000 de euro, deci nu e o sumă colosală. Alte localități au bugete mai mari, probabil că... Sau poate alocă sume mai mari, pentru astfel de activități. În ceea ce privește spectacolul de muzică populară, pot să amintesc artiștii care vor fi prezenți. E vorba de Veta Biriș, de Nicu Novac, de Andrada și Paul Marinică. Toți vor fi pe scenă vineri seara, și ansamblul de dansuri Ceata Junilor Sibiului. Deci va fi un program, zic eu, divers și care am încercat să acopere cam toate zonele folclorice din România. Sigur. La muzică ușoară, aici, sigur, la fel, repet, în funcție și de banii pe care îi aloci, eu nu sunt, sincer vă spun, nu sunt de acord din principiu, așa, să... Poate greșesc, poate nu greșesc, să dai, nu știu, 10.000 sau 15.000 de euro pentru o formație sau pentru un singur artist. Nu ne permitem deocamdată pentru Petroșanul la nivelul la care suntem și la nevoile pe care le avem. Cred că n-am ajuns încă la această fază la care să putem să ne permitem să dăm acești bani unui singur artist sau unei singure formații. Astfel vom avea la Petroșani formația Hara, Grasu XXL și formația Heaven, alături de artiștii noștri locali și la muzică ușoară și la muzică populară. Eu cred că e un spectacol echilibrat din toate punctele de vedere. Dar ideea este că în cadrul acestor manifestări, pe lângă spectacolele acestea de muzică populară sau de muzică ușoară, este și partea de divertisment pentru copii sau evident, și pentru adulți. Care poate e cea mai importantă. Care, până la urmă, sunt zilele orașului. Da, și să știți că și eu merg cu copiii mei cu mare drag, fie că urez la mașinuțe sau de alte trenulețe și așa mai departe, pentru că probabil că nu toată lumea își permite să meargă la mare sau în altă parte unde există acest gen de lucruri și poate că nu toți copiii au avut posibilitatea, și atunci cred că e important să avem aceste facilități la Petroșani de zilele orașului, de festivalurile pe care le mai facem, astfel încât și cei care n-au posibilități financiare extraordinare să poată să se bucure. Vorbesc de copii. Vor fi prezente în cadrul zilelor orașului și în care zile aceste jucării speciale, dacă le putem spune de așa? De joi după masa ei se instalează, probabil unele vor fi gata joi, altele vineri, până duminică vor putea să... Vor fi prezente. Absolut, absolut. Deci pe lângă spectacol e o componentă, este cealaltă componentă de divertisment și, sigur, componenta de alimentație. De comerț și alimentație publică, exact. Care, cu bune rele, trebuie să existe până la urmă la astfel de evenimente. E adevărat. Sunt solicitate de public. Sunt și critici la adresa noastră cu blocatul drumului și așa mai departe. E un disconfort, eu recunosc și pentru mine, să spunem, e un disconfort, dar cred că de 2-3 ori pe an nu e un mare lucru. Ne poate permite comunitatea acest lucru. E adevărat. Dacă am avea... Se întâmplă peste tot în Europa și exact sub această formă. Chiar în concediu pe care l-am petrecut în această lună în mai multe localități din Austria, am reușit să prind câteva din zilele orașelor de acolo. Vreau să vă spun, domnule primar, că nu există niciun fel de diferență între ce înseamnă zilele orașelor în Occident și ce înseamnă zilele orașelor în Valea Jiului, cel puțin în ceea ce privește orașele mici. Nu știu, poate că la Berlin lucrurile se întâmplă altfel. Bun, dar la Berlin se întâmplă ca la Cluj, de exemplu, sau la București. Absolut. E adevărat că sunt și voci care ne critică pentru faptul că blocăm
drumul două zile sau trei zile, dar nici nu avem o altă locație în care să putem să asigurăm aceste condiții, să fie și aproape de toată lumea, da? Nu putem să facem aceste manifestări în afara orașului. Adică am putea, dar acolo s-ar ajunge foarte greu, decât cu mașini sau cu mijloace de transport în comun și așa mai departe. Și atunci nu putem, a fost o soluție să facem în centru civic, în Piața Victoriei și așa mai departe. Avem reclamații, am încercat odată, avem reclamații pentru că e o zonă de blocuri. Acolo o să încercăm în zona respectivă să facem, poate anumite acțiuni de timp de zi. Da, o să facem probabil târgul de produse tradiționale, care nu este o activitate foarte zgomotoasă. Sigur. Cu siguranță merge să organizăm acolo, dar zilele municipiului nu cred că avem o locație mai bună decât aceasta în fața Teatrului Național și pe artera care duce până la magazinul Jiu. Cam aici. Suntem, nu e nici zonă de blocuri. Evident, cumva evident. Suntem, e totuși o zonă bună centrală pentru astfel de manifestări. Da. Ce spuneți, domnule primar, despre ideile pe care am văzut că alte localități din Valea Jiului le abordează în organizarea zilelor orașului prin consultarea publică, în general pe rețelele de socializare, legat de numele artiștilor care urmează să vină la Petroșani? Am văzut o astfel de abordare la Petrila și desigur, atunci când lansezi astfel de subiecte, te confrunți și cu situația oarecum ilară a răspunsurilor oamenilor. Mulți oameni își doreau la Petrila ABBA, Boniem, mai știu eu ce alte lucruri. Cum poți selecta pe un astfel de sistem? Bun. Acum aici e o discuție. Este și acesta un demers făcut de administrație sau, mă rog, de primar, de viceprimar, de cei care se ocupă cu aceste zile, să afle care e părerea locuitorilor și pe cine și-ar dori. Acum, sigur că e foarte important și cât îți permiți să cheltui, repet, poți să aduci pe oricine, dacă ai bani, sau aproape pe oricine, pentru că chiar dacă ai avea bani, poate nu poți să aduci cele mai mari formații și nici nu-i recomandat. Dar eu cred că e și un pic de mers periculos, în sensul în care, ok, consultăm populația, e în regulă, însă dacă nu aduci ce spune populația, e o dezamăgire în rândul celor care și-au dorit, da? Sigur. E greu de făcut un echilibru. Sigur că e un barometru, poți să vezi cam, și poate te și inspiri să aduci, nu poți să-i aduci pe toți, dar măcar unul, doi, poate că poți să găsești, da, să îi aduci așa cum își doresc cei care fac sondajul pe Facebook, bănuiesc că se face. Da, poate fi o metodă de comunicare. Nu mă îndoiesc, domnule primar, și desigur nimeni în Petroșan și în Valea Jiului nu se îndoiește de acest lucru. Zilele orașelor, zilele municipiului Petroșan sunt un motiv de bucurie pentru toată lumea. Pe de altă parte însă, au cetățenii din municipiul Petroșan și din Valea Jiului în general motive de bucurie în această vară, toamnă, în care am văzut că se întâmplă și multe lucruri pe care nu ni le-am fi dorit și pe care vreau să le abordăm în această după-amiază. Iată situația termoficării, iată situația complexului energetic cu Nedoara și multe alte probleme de acest fel. Da. Bun, acum sigur că situația nu a fost niciodată așa cum este acum în Valea Jiului legat de complexul energetic, dar asta nu înseamnă că toți să ne punem cenușa în cap pământ și sigur, nu mai facem sigur, nimic. Sigur, sigur. Una e alta, dar problema complexului e o problemă care nu ține nici de administrațiile locale, nici de cei care conduc acum neapărat complexul, pentru că n-au putere, ei fiind în insolvență. Absolut. Și dacă ar avea. E o problemă națională, e o problemă care ține de Guvernul României și eventual de Parlament prin legile care ar trebui date. Sau mai departe, o problemă europeană, pentru că vedeți că toate aceste lucruri trebuie avizate de Comisia Europeană, s-au semnat niște tratate, suntem într-un acord energetic european și așa mai departe. Deci depășește nivelul nostru cu mult aceste probleme complexe. Evident. Dar viața unei comunități merge înainte. Adică ce să facem acum? Să stăm toți în casă cu lumina stinsă? Nu e chiar așa. Pentru că eu cred că vom găsi soluții astfel încât lucrurile să se reașeze într-un anumit echilibru. Ați văzut, au început să vină la Petroșani investitori și sunt convins că vor veni și în celelalte localități. La început fac 200 de locuri de muncă, poate anul viitor mai fac încă 200. Și poate încurajează pe alții, pentru că
Până acum poate asta ne lipsește, exemplul cuiva care să vină să investească. Vreau să vă spun aici că e un lucru îmbucurător, cel puțin pentru mine. Eu am discutat cu cei de la firma engleză-japoneză, SUS, cei cu cablurile care vor veni din octombrie. Am discutat cu ei, au în intenție să dezvolte dacă lucrurile merg bine și primul factor pe care ei îl vor sau de care depinde această dezvoltare este forța de muncă. Domnule, dacă găsim oameni dispuși să lucreze, cu siguranță ne vom extinde activitatea la Petroșani în acest domeniu. Ei, ne-au rugat dacă putem să primim acele CV-uri la primărie, au pus o cutie în holul primăriei unde se primesc CV-urile și îmbucurător este că săptămânal cineva de la ei vine și ridică aceste CV-uri și sunt foarte multe. Deci asta este un semnal pozitiv, sigur, că există dorință, exact. Și cu siguranță îi vor încuraja aceste aspecte pe cei care vor deschide să își dezvolte activitatea aici la Petroșani. Deci, cu siguranță. Să sperăm că așa va fi, domnule primar. Pe de altă parte, chiar zilele trecute am văzut, ați lansat un, să-i spunem, avertisment populației din Valea Jiului, exprimându-vă îngrijorarea că iarna 2016-2017 ar putea să ne găsească fără căldură în casă, în sistem centralizat la Petroșani. Vedem în ce situație suntem. Lucru? E următoarea situație. Eu am tot atras atenția și am tras semnale de alarmă începând de vara anului trecut. Ați văzut în iarna trecută, cu sincope s-a reușit să se asigure să treacă totuși peste iarnă. Exact, să se treacă peste iarnă, dar cu niște perioade destul de lungi de inconfort pentru cei care erau abonați la sistemul de încălzire centralizat. Inclusiv noi a trebuit să alocăm de urgență niște bani, să băgăm centralele în grădinițe, pentru că a fost o prioritate pentru cei mici. Acum lucrăm și băgăm gazul metan în toate școlile din Petroșani. La grădiniță am finalizat anul trecut. Și eu, în urma discuțiilor pe care le-am avut cu conducerea complexului săptămâna trecută, mi-am dat seama că ei în acest moment nu pot să garanteze că vor furniza agent termic. Din mai multe motive. Unul din motive este următorul. Termocentrala Paroșeni și termocentrala Mintia consumă zilnic undeva în jur de 5.000 de tone de cărbune. Da? În acest moment complexul produce 3.000. Da? În iarnă, sigur că lucrurile se vor complica. Stocurile de cărbune sunt foarte mici și la Paroșeni și la Mintia. Bani de import de cărbune nu există. Și atunci eu pot să-mi dau seama că ei nu vor reuși să asigure cărbunele necesare. Undeva va exista o sincopă. Și undeva va exista o sincopă. Asta e un aspect. Al doilea aspect, fiind în insolvență complexul energetic, decizia nu mai e la ei. E la administratorul judiciar sau la administratorul special și așa mai departe. Au un proces sau mai multe procese cu mediu undeva în septembrie. Nu sunt îndeplinite condițiile de mediu 100% nici la Paroșeni, nici la Mintia, însă cei de la Paroșeni stau mult mai bine, au investiția aproape 90% executată în ceea ce privește condițiile de mediu și așa mai departe. Dar nu se știe dacă vor primi avizul Comisiei Europene și așa mai departe. Iar în al treilea pas au un plan de reorganizare pe care tot așa undeva în luna septembrie vor ști dacă le aprobă Comisia acest plan de reorganizare. Dar eu nu pot să stau în septembrie, la sfârșitul septembrie, sigur, să spun oamenilor fraților, nu mai nu veți mai primi căldură, da? Am spus cu o lună și jumătate înainte, încă este cald, lumea care poate este abonată poate găsi soluții alternative. Chiar dacă ele sunt costisitoare poate pentru mulți. Este adevărat că sunt costisitoare pentru mulți, dar asta e situația, nu este vina noastră, administrației. Nu e vina mea ca primar sau a Consiliului Local sau a vreunui primar din Valea Jiului. Asta e situația economică a complexului în acest moment. Bun. Să nu intrăm și în partea cealaltă, unde societățile de termoficare au niște datorii serioase către furnizor, adică către termocentrala Paroșeni, da? Pentru că nu toată lumea și-a plătit căldura și ăsta e adevărul, da? Deci se mai pune și această problemă. Aceste societăți sunt la rândul lor în situații complicate. În insolvență sau în faliment, de tocmai din acest motiv, da? Iar un alt motiv a fost că
am rămas singur pentru că Lupeniu și Vulcanul au renunțat încă din iarna trecută la sistemul de încălzire centralizat și atunci am rămas singurul abonat. Vă dați seama costurile pentru termocenul mai mare cu transportul. Cu transportul și cu toată regia și așa mai departe. Și atunci am considerat că e de datoria mea să fiu corect față de populație și să îi înștiințez de o anumită situație. Eu nu spun că nu se va da căldură la iarnă. Poate se va da, dar poate nu se va da. Și atunci cei 2000 de abonați care încă mai sunt la Petroșan la sistemul de încălzire centralizată trebuie să iau o decizie în cunoștință de cauză. Și cred că eu sunt cel mai îndreptățit să spun care este situația evident, la modul evident, concret. Evident. Pe de altă parte, domnule primar, dincolo de aceste probleme, la Petroșan se întâmplă și lucruri bune și poate unul dintre cele mai vizibile lucruri bune care s-a întâmplat în ultima perioadă și oamenii au remarcat acest lucru este modernizarea drumului de centură, o lucrare așteptată de foarte, foarte mulți ani, nu doar de cetățenii din Petroșan, ci de, cred, toți oamenii care tranzitează în sus și în jos Valea Jiului. Din fericire, am constatat și eu această lucrare a fost realizată înainte de termenul stabilit chiar de dumneavoastră. Este poate un prim exemplu de bune practici despre cum ar trebui lucrat pe drumurile din România, nu neapărat în Valea Jiului, ci poate peste tot în România. Cum ați reușit să-i convingeți pe cei care au lucrat la Petroșan să-și facă așa de bine treaba? Da. Eu vreau să vă reamintesc că pe toate proiectele mari de infrastructură pe care le-a avut primăria, aici mă refer în special la drumuri, la Petroșan s-a lucrat destul de repede, întotdeauna ne-am încadrat în termene, n-am depășit termenele și spun eu, s-a lucrat bine. Sigur. Mai sunt, că în acest gen de lucrări apar tot felul de lucruri de-a lungul timpului, sigur, dar n-am avut inconveniente majore. Însă aici e o colaborare foarte bună, dacă vreți, între ceea ce înseamnă constructor, da? Indiferent cine este constructor, sunt mai multe firme care au lucrat de-a lungul timpului la noi și primărie. În sensul în care noi ne spunem de fiecare dată, domnule, noi vrem să le faceți în termen, vrem să le faceți bine, cum trebuie și, sigur, graficul pe care ni-l dați, să-l respectați. Noi n-am pus condiții să vă termine mai repede să... și așa mai departe. Însă lucrurile au mers bine, n-am avut niciodată probleme de acest gen. Am avut probleme cu o singură chestiune, e vorba de grădința Igheduca, dacă e vorba să discutăm despre proiecte mai mari, unde cele două firme care au câștigat de-a lungul timpului au intrat în faliment și acum suntem într-o situație de genul ăsta, nu e finalizată, iar o să trească să scoatem la licitație. Dar asta se întâmplă în relațiile comerciale, se întâmplă și astfel de lucruri. Am avut, cum să spun, noroc că n-am avut inconvenient în lucrarea acestea de construcții. E foarte greu dacă pierzi lucrurile de sub control, e greu să revii într-un echilibru și să poți să te încadrezi. Noi n-am avut niciodată lucrări suplimentare sau tot felul de lucruri de acest gen, decât dacă a fost foarte, foarte necesar sau condiții de, nu știu, de extremă urgență. Interesant este că la Petroșan poate mai mult decât în alte locuri sau nu știu care ar fi explicația aceasta, de ori de câte ori se realizează o astfel de lucrare vizibilă și necesară în Petroșani, foarte repede apare critica pe o lucrare similară care nu este încă finalizată. La fel se pune problema cu drumul de centură. Pe cât de bine arată acest prim tronson de drum, foarte mulți oameni au sesizat și ne-au sesizat și pe noi la redacție și ne-au rugat să vă întrebăm când se va finaliza și cel de-al doilea tronson, respectiv cel cuprins din zona de la sensul giratoriu cu avion până la centrul de informații. Eu îmi doresc să realizăm acest tronson anul viitor sau cel puțin în următorii 2 ani, pentru că e o investiție foarte mare. Nu aproape la fel de mare decât... Cred că e mai mare. S-ar putea să fie mai mare pentru că sunt zone mai deteriorate probabil decât au fost în prima porțiune, dar
în funcție de banii pe care vom avea în buget, în funcție de dacă vom reuși să facem vreun parteneriat cu Consiliul Județean, să poată și ei să ne ajute, pentru că centura nu e a Petroșanului. Centura este, dacă vreți, a Văii Jiului și nu numai, pentru că pe aici tranzitează tot traficul spre sudul României din această zonă. Și dacă dumnealor, eu o să fac această solicitare în toamna aceasta pentru ca dumnealor să poată să ia în calcul pentru bugetul anului viitor, dacă vor dori să intrăm într-o astfel de colaborare, așa cum am uitat și pe prima porțiune, astfel încât să putem să împărțim cumva cheltuielile, pentru că bugetul nostru nu poate suporta în integralitate într-un singur an o astfel de investiție. Dar o avem în vedere și sunt convins că e mai mult decât necesară. Practic e singura porțiune de drum care a rămas nereabilitată cam din ceea ce înseamnă orașul Petroșani. Da, municipiul Petroșani. Pe de altă parte, lucrați, am văzut foarte mult la drumuri, în special în zona cartierului Aeroport, cartierului Colonie, în care în acest an s-a lucrat parcă mai mult ca niciodată. Am lucrat în Colonie, vom lucra în continuare, acum suntem la faza la care am scos 3 străzi la licitație, la proiectare. În cel mai scurt timp proiectele trebuie să fie finalizate și să dăm drumul la licitația pentru lucrări. Sunt 3 străzi care vor fi făcute cu asfalt, trotuar, tot ce trebuie, urmând ca anul viitor să facem și cea de-a 4-a stradă pe investiții, însă avem 11 străzi mai avem în Colonie care trebuie să asfaltate și o mare parte din ele vor fi realizate anul viitor și în 2018. Tot așa avem în plan și în atenție să realizăm drumurile care duc să realizăm cu asfalt, drumurile care duc către comunitățile noastre sătești, între ghilimele, fie că vorbim de Dâlja Mare sau de Sălătruc sau de Slătinioara și așa mai departe, ele sunt în plan să le asfaltăm. Acum depinde și, noi am cerut sprijin și la Guvernul României pe plan național de dezvoltare locală, am introdus drumul de la Dâlja, să vedem dacă vom fi finanțați cu această lucrare. Și mai avem o serie de drumuri, nu multe, în zona din spatele primăriei, fie că vorbim de Ștefan cel Mare, bazinul 6 august, Muncii și ce mai e pe acolo, 16 februarie, sau zona de deasupra Miromului, unde la fel sunt niște străzi care mai trebuie asfaltate. Și în momentul acela am finalizat cam tot orașul cu asfalt. Poate după aceea, domnule primar, ca să revin oarecum un pic la subiectul acesta al zilelor orașului, va avea și Petroșanul bani să dezvolte mai mult zona turistică și în momentul în care va avea mai mulți turiști, chiar să facă și un turism cultural, să organizeze concerte cu nume grele la Petroșani și zona să devină de interes și din acest punct de vedere. Poate vom ajunge și la acest stadiu. Să știți că ne gândim și în acest moment, căutăm soluții astfel încât să facem ceva care să ne identifice. Nu vorbim neapărat de Antoldul de la Cluj, care e la o dimensiune foarte mare, dar vedeți că în câțiva ani a devenit un simbol pentru Cluj. Chiar un simbol național. Un simbol internațional. Și atunci ne gândim și la o astfel de manifestare în care la Petroșani, la început mai puțin, dar să se dezvolte în timp astfel încât să creăm astfel de evenimente care nu fac altceva decât să ajute comunitatea din toate punctele de vedere, chiar dacă e pe 3-4 zile, că aceste evenimente nu țin mai mult niciunde în lume, însă mai multe evenimente de acest tip, să spunem 3-4 într-o perioadă de vară sau 3-4 în perioada de iarnă, pot să fie, dacă vreți, un magnet din punct de vedere turistic, evident, și de dezvoltare, evident, al zonei noastre. Dar, repet, încercăm și am încercat ca priorități să realizăm prima dată infrastructura, să realizăm ceea ce înseamnă, dacă vreți, zonă comercială, lucruri care țin de divertisment, fie că vorbim de sală de sport, de bazin, de cinematograf și așa mai departe, infrastructura de schi în paralel, în parând dezvoltată și așa mai departe. Ați adus aspectul legat de infrastructura de schi. Într-adevăr, până când vom deveni un magnet pentru turiștii atrași de fenomenul turistic cultural, poate că șansa noastră este să devenim cât mai repede un magnet pentru turiștii care vizează zona montană și stațiunea de schi din Parâng. Înțeleg că ministrul economiei a
vorbit zilele trecute despre reluarea finanțărilor pentru programele de dezvoltare turistică, inclusiv din Valea Jiului, și mă refer aici la Straja și Parâng. Ce știți despre acest lucru și ce se va întâmpla în anii următori? Am primit o adresă de la minister zilele trecute în care am fost înștiințați că avem șanse mari să fim finanțați în continuare cu investiția din Parâng. Așteptăm un răspuns săptămâna aceasta, dar eu cred că finanțările se vor relua. Ar fi un lucru foarte, foarte bun, pentru că sunt încă multe lucruri de făcut. Dar, pe de altă parte, nu aș vrea să depășim acest moment legat de stațiunea de schi și de ce înseamnă dezvoltarea turismului. Noi am plecat pe ideea, la momentul la care am gândit acest proiect, să dezvoltăm infrastructura de schi în munte, iar infrastructura de servicii hoteliere sau alte servicii în oraș, pentru că ziua lumea merge la schi, iar seara lumea în concediu se distrează, sigur, vrea să facă sigur și altceva. Asta se întâmplă cam peste tot în lume. Corect. Și acesta a fost motivul pentru care noi n-am marșat să dezvoltăm capacitățile hoteliere în munte. În munte. Din mai multe motive. Unul, e mult mai scump decât să le faci în oraș, pe de o parte, iar pe de altă parte, peste tot în lumea modernă, da, stațiunile se dezvoltă în munte, iar baza aceasta sau infrastructura hotelieră este la bază. Corect. Deci, corect. Cam aici este șansa de dezvoltare. Cam aici e șansa de dezvoltare și eu cred că Parângul, chiar dacă ne mișcăm mai încet, lucrurile sunt așezate mai temeinic și mai durabile și acest lucru probabil se va vedea în timp cu mult siguranță mai, se va vedea în timp, se vor vedea efect, mult mai bine. Mult mai bine, da. Vom mai vorbi puțin despre ce înseamnă Parângul în viitoarea configurația Petroșanului și a Văii Jiului în general. Luăm însă o scurtă pauză pentru publicitate, apoi revenim cu discuția noastră în direct. Da, am revenit în direct, doamnelor și domnilor, în această după-amiază, împreună cu domnul Tiberiu Iacobriți, primarul municipiului Petroșani. Vorbeam, domnule primar, despre lucrurile bune care se întâmplă în Petroșani în această perioadă, vorbeam despre șansa noastră de dezvoltare ca stațiune turistică de interes național, ceea ce deja suntem, dar mai avem de lucru pe acest subiect. Pe de altă parte, sunt lucruri care trebuie discutate și vești bune care vin dinspre liderii naționali, dacă putem spune așa, dinspre administrația centrală de la București. Pe de o parte, am constatat cu toții că ultima vizita vicepremierului Vasile Dâncu în municipiul Petroșan și în Valea Jiului a fost una, cel puțin în viziunea mea, extrem de bine pusă la punct. Domnul Dâncu a venit cu niște propuneri pertinente pentru această zonă și știu că v-a solicitat tuturor primarilor decizii clare în diferite direcții. Pe de altă parte, văd că Guvernul României a făcut deja primii pași spre ceea ce noi doar vorbim în ultimii ani în Valea Jiului. Reorganizarea teritoriala României, reorganizarea teritorială a Văii Jiului. S-a vorbit foarte mult despre șansa noastră de dezvoltare în anii următori ca și conurbație, ca și reuniune, dacă doriți, între toate localitățile din Valea Jiului. De curând, în strategia guvernamentară de reorganizare teritorială, observăm un lucru pe care îl știam de altfel, că municipiul Petroșan este din nou cu un pas înainte, dacă doriți, în viziunea guvernamentală față de restul Văii Jiului, municipiul Petroșan fiind declarat un pol secundar de dezvoltare față de situația pe care au alte localități, care sunt doar municipii de rang 2, 3 și așa mai departe. Da, este adevărat, e un lucru normal. Până la urmă, municipiul Petroșani este cel mai mare oraș din Valea Jiului și sigur că, așa cum se întâmplă cu orașele mari, sunt un
pol de dezvoltare pentru o zonă din jurul acestor localități. Cu siguranță în perioada 2016-2020 se va pune foarte serios această problemă a reorganizării administrativ-teritoriale, fie că vorbim de regiuni, fie că vorbim de restructurarea administrativ-teritorială la nivel de comune și orașe, pentru că există tot felul de statistici și de studii care arată că sunt câteva sute, dacă nu mii, de comunități din România, fie că vorbim, repet, de orașe sau de comune, care nu se pot susține din punct de vedere financiar sau economic, evident, sau din punct de vedere al utilității, dacă vreți, și al eficienței actului administrativ. În schimb, în ceea ce privește zona Văiejiului, am spus-o de fiecare dată, această unire administrativă a Văiejiului este necesară. Nu știu sub ce formă acum, la momentul acesta, însă este necesară pentru, exact pentru această chestiune de dezvoltare viitoare. Pentru că una este să vorbești de o comunitate cu peste 100.000 de locuitori și alta este să vorbești de 6 comunități cu câte 10, 20, 30, 40.000 de locuitori. Intrăm în altă logică de dezvoltare și într-un alt model de atragere a banilor europeni pe proiecte mari. Pe de o parte. Pe de altă parte, Valea Jiului are un istoric, dacă vreți, în această formă de administrare. Înainte de 89, municipiul Petroșan practic administra toate celelalte... A fost o capitală a Valea Jiului, sigur. Celelalte 5 orașe din Valea Jiului. Cred că poate fi eficientă o astfel de formă de guvernare locală pe proiecte mari, pe proiecte de infrastructură, pe proiecte de dezvoltare economică, fie că, și aici o să fac o trecere și o să vin la discuțiile pe care le-am avut și cu domnul Dâncu, dar trebuie să menționez că este un proiect al premierului Cioloș, acesta cu Valea Jiului, zona Roșia Montană și zona din nordul Moldovei. Repet, probabil sau cu siguranță legislația va fi în așa fel modificată astfel încât să se întâmple această reorganizare și regiunile de dezvoltare, cele clasice, cele 8 din România, să aibă putere mai mare și să aibă și, din punct de vedere juridic, o reprezentativitate mai clară, astfel încât decizia să nu se ia pentru orice lucru la București sau la ministere, deci această descentralizare despre care tot vorbim, dar de fapt nu se întâmplă încă, pe de o parte, iar pe de altă parte, e o discuție care a avut loc la forumul administrațiilor publice locale din luna iulie de la București, unde premierul Cioloș a spus o serie de lucruri pe care le va face acest guvern legat de această problemă a autorităților publice locale, fie că vorbim de finanțări europene, fie că vorbim de finanțări guvernamentale, sau fie că vorbim de acele asocieri ADI, de Asociația de Dezvoltare Intercomunitară, pentru că acolo trebuie modificate niște lucruri. De ce? Din practică s-a văzut că există situații în care la început o comunitate intră într-un proiect, să spunem, de dezvoltare de infrastructură de apă, da? Și după 2 ani acea comunitate iese din acea asociere și rămâne în aer tot proiectul sigur, și nu sigur, se poate sigur. Duce Sunt mai departe. Care se deci pot... e o chestiune foarte serioasă care a blocat multe finanțări europene în România. Din fericire, în Hunedoara nu s-a întâmplat așa, însă da. Suntem într-o situație destul de delicată sau în întârziere cu deșeurile. Da. Exact pe o problemă de acest gen, pentru că autoritățile publice locale fie că nu iau în timp decizia, fie că o tărăgânează sau nu vor să o mai ia, sau chestiuni de genul acesta. Și atunci trebuie făcute niște modificări legislative, astfel încât în momentul în care ai intrat într-o astfel de asociere să nu poți ieși decât în niște condiții foarte speciale sau, dacă ieși, să îți plătești în continuare obligațiile pe care ți le-ai asumat de la început. Proiectul acesta al premierului Cioloș, pe care intenționează să-l aplice și aici în Valea Jiului, poate fi pe de o parte un proiect de succes care să demonstreze întregii românii cum trebuie salvată o zonă cu probleme deosebite, o zonă monoindustrială cum este Valea Jiului. Pe de altă parte îmi pun și eu întrebarea pe care foarte mulți oameni și-o pun astăzi. Guvernul Cioloș are mandat până la finalul acestui an, chiar până în luna noiembrie. Ce garanție avem noi, cei din Valea Jiului, că următorul guvern, indiferent care ar fi acela, va și dori
să continue un astfel de proiect ambițios. Păi, pentru că exemplele din anii anteriori ne-au demonstrat că s-au făcut atât de multe proiecte pentru Valea Jiului și s-au respectat foarte puține lucruri. Garanții nu poate da nimeni, însă populația din Valea Jiului poate să facă ceva, poate la alegerile din decembrie, am înțeles că atunci se vor ține, să voteze formațiunea politică sau cea care va susține un astfel de proiect. Urmă, sigur. Lucrurile cumva sunt simple, dar sigur asta o să mai discutăm pe parcurs, însă ce vreau să spun eu este, vă spun în premier acum, înainte de vizita domnului Dâncu în Valea Jiului, vreau să spun că eu împreună cu o delegație de câțiva oameni de afaceri din Valea Jiului, autohtoni, ne-am deplasat la Guvernul României și am avut o întâlnire la guvern cu consilierul domnului Cioloș, cu domnul Dancă, care se ocupă de acest proiect și acest program. Și multe din ideile cu care s-a venit în Valea Jiului sunt desprinse din discuțiile anterioare pe care le-am avut eu împreună cu oamenii de afaceri din Valea Jiului, lucruri foarte pertinente și care au fost și apreciate și de care cred că se va ține și cont în elaborarea acestor strategii pentru Valea Jiului și pentru celelalte două zone, Roșia Montană și zona de nord a Moldovei. Deci, repet, lucrurile n-au fost așa întâmplătoare. Premierul Cioloș s-a gândit la aceste zone care sunt cumva defavorizate și care trebuie ajutate în interiorul acestor reglementări europene, că există soluții, dar ele trebuie găsite și inteligent puse în aplicare, astfel încât să nu existe probleme legate de discrepanțele în piață, dacă vreți, în piața financiară sau în piața economică, pentru că nu se mai pot face zone defavorizate sau zone speciale cu facilități fiscale și așa mai departe. Exclus. Asta este exclus, însă se pot găsi alte soluții. Însă, dacă stăm și analizăm, acum fac un pic de politică sau cu nuanțe, așa, ceea ce s-a întâmplat cu România de când este guvernul Cioloș. Da, spunem guvern de tehnocrați, o parte din miniștri au confirmat, alții nu, au fost schimbați, un lucru normal, un guvern este un organism. Și fără prea multă zarbă, deci lucrurile s-au întâmplat oarecum simplu un organism, da, un guvern este un organism viu. Însă ce vreau eu să spun, eu cred că guvernul Cioloș este un guvern spre normalitate a României. Și vă dau câteva exemple. De când este guvernul Cioloș, n-am mai avut acele situații în care toată lumea se isterizează la inundații, toată lumea se isterizează la zăpezi, toată lumea se isterizează când se întâmplă nu știu ce. Și toată lumea vrea ca premierul să fie în cizme și în apă până în gât sau până peste cap, să-l filmeze televiziune și după aceea să nu se mai facă nimic. Nu. Nici cu dezăpezirea n-a mai fost isteria aceea națională, s-a blocat nu știu ce drum, n-a venit nimeni să dezăpezească. Cei care, instituțiile abilitate și-au făcut treaba, fie că vorbim de ISU, fie că vorbim de cei care trebuiau să dezăpezească drumurile, care nu au fost sancționați și așa mai departe, dar n-a mai fost acea isterie națională. Evident și în general și s-a lucrat mult mai bine. Și s-a lucrat mult mai eficient, cu mai puțin tam-tam. Pe de o parte. Pe de altă parte, ceea ce simțim noi în administrația publică locală, să știți că nu s-au mai întâmplat acele alocări de fonduri și de bani pe criterii politice, cum de cele mai multe ori s-a făcut. Da? S-a intrat într-o oarecare normalitate. Sigur, e un început, e foarte greu. Tot așa premierul a venit cu acele pachet de reducere a birocrației. Un lucru foarte bun și care se implementează în continuare. Și vreau să vă spun că și eu lucrez pe modelul premierului Cioloș. Am și dat dispoziție serviciilor și direcțiilor din primărie să-mi vină cu propuneri pentru reducerea birocrației la nivel local. Și vom prezenta acest pachet de măsuri în luna septembrie. Veți vedea, vor fi o serie întreagă de modificări pe care le vom face în administrația publică locală legat de, și de birocrație, legat și de mai multe aspecte, fie că vorbim de taxe și impozite locale, fie că vorbim de alte lucruri. Deci, guvernul Cioloș este un guvern spre normalitate a României din punct de vedere al acestei guvernări, dacă vreți. Credeți că exemplul acestui an și ceva de guvernare va fi
continuat de guvernele politice care vor veni, de autoritățile locale, județene și naționale care vor conduce România în anii următori? E acesta un prim semnal spre normalizarea și a relațiilor politice? Da, eu sper ca premierul Ciolos să-și continue și după alegeri mandatul. Nu știu acum să vă spun cum se va întâmpla acest lucru, dar eu mi-aș dori acest lucru. Fără îndoială. Din motivele pe care vi le-am spus. Mai puțină, cum să spun, mai puțin scandal și mai puțină discuție și mai multă treabă. Pe de altă parte, domnule primar, sunteți și dumneavoastră un om politic, sunteți reprezentant de seamă al Partidului Național Liberal în județul Hunedoara. Cu siguranță vă doriți ca partidul dumneavoastră să câștige sau să recâștige alegerile în județul Hunedoara. Sunteți pregătiți din punct de vedere politic dumneavoastră și PNL-ul pentru toamna electorală care urmează? Păi acum ne pregătim. După alegerile locale, când PNL-ul a pierdut la nivel de județ alegerile, sigur că am fost într-o perioadă de analiză și, dacă vreți, de retrospectivă și introspectivă a ceea ce înseamnă Partidul Național Liberal. Sunt niște soluții, oameni noi, vorba de domnul Heiuș, care va fi președintele organizației județene a PNL. Acum este domnul Roman, care a fost numit de Birou Permanent Național, dânsul este din Alba Iulia și să știți că eu nu l-am cunoscut până acum pe domnul Roman, însă mi-a făcut o impresie foarte bună. E un bun specialist, e un om hotărât și un om care știe ce trebuie făcut în administrația publică locală și în, dacă vreți, în politica la nivel județean și la nivel național. Cred că era nevoie în organizația Partidului Național Hunedoara de o astfel de intervenție, pentru că lucrurile s-au dus într-o direcție în care nu se mai putea merge așa. Știți ce este interesant? Poate tot pe modelul premierului Cioloș, iată și în Hunedoara la PNL, toate aceste schimbări s-au făcut cu mult mai puțină vâlvă decât în anii anteriori. Simplu și firesc. Vă doresc să aveți da, succes. Da, pentru că a venit un om politice din afară, da? Așa cum a venit și premierul Cioloș, din afara politicii românești cumva, dânsul fiind neafiliat în acest moment, și lucrând mai aplicat pe niște chestiuni și mai puțin pe lucruri care țin de politică sau care țin de scandalul mediatic sau de aspecte de acest gen. Mult mai aplicat. Și lucrurile cu siguranță vor putea merge mult mai ușor și mult mai sigur. Și eu cred că avem șanse, în toamnă, în județul Hunedoara, să recâștigăm acest județ, da? Chiar dacă PSD-ul a câștigat alegerile locale, cred că prin modul în care vom ști să facem politică județeană și locală în următoarele 3 luni până la alegeri, poate oamenii au taxat, unii au taxat PNL-ul prin neprezentare la vot, alții poate prin prezentare și prin votarea unei alte formațiuni, însă, dacă vreți, filonul de dreapta în județul Hunedoara există și eu cred că dacă vom reuși să-i convingem pe acei oameni că am făcut niște schimbări și venim cu niște lucruri care să dea încredere pentru cei care ne vor vota, cu siguranță rezultatul va fi altul. În general, Partidul Național Liberal a propus pe listele parlamentare oameni care vin din zona tehnică, oameni care vin, care știu administrația locală, care sunt chiar primari în multe localități din România. Din acest considerent, vă numărați printre cei care ar fi interesați sau care sunt propuși de PNL pentru a fi prezenți pe o listă electorală în alegerile din această toamnă? Nu. Eu am fost întrebat, sigur, dacă doresc să candidez pe o listă la toamnă. Am spus că nu, pentru că eu am un mandat pe care oamenii mi l-au încredințat, da, și vreau să merg în continuare cu proiectele pe care le am pentru Petroșani și nu sunt interesat de o astfel de poziție
politică la nivel central. Da, pentru că am ajuns, iată, la finalul emisiunii, domnule primar, să le reamintim telespectatorilor noștri că în aceste zile se întâmplă la Petroșani zilele municipiului, că finalul acestei săptămâni va aduce artiști cunoscuți pe scena de la Petroșani. Aș vrea, dacă foarte pe scurt, putem să reamintim cine sunt cei care vor evolua pe scena artistică de la Petroșani și care sunt principalele acțiuni pe care le veți organiza în cadrul zilelor orașului. Da. În ziua de vineri va avea loc spectacolul de muzică populară. Vor fi prezenți pe scena de la Petroșani Veta Biriș, Nicu Novac, Andrada și Manică Paul, plus ansamblu Ceata Junilor Sibiului. Sâmbătă va fi ziua în care va avea loc spectacolul de muzică ușoară cu artiști locali, dar și cu artiști consacrați la nivel național, fie că vorbim de formația Hara, Grasul XXL sau formația Heaven. Deci ei vor evolua la Petroșani în aceste zile ale municipiului. Mâine la orele 16 avem ceremonia oficială de deschidere a zilelor municipiului Petroșani în sala de marmură, unde vom premia și cuplurile care au împlinit 50 și 60 de ani de căsnicie. Pe această cale invit pe toți cei care doresc să participe în acest weekend la aceste sărbători ale orașului, această sărbătoare a orașului, să petreacă câteva ore împreună cu prietenii și cu familiile dumnealor. Sper să ne ajute și vremea să nu plouă. Am înțeles că finalul de săptămână se anunță unul plăcut. Și atunci, cu siguranță, va fi un weekend plăcut pentru cei mai mulți dintre noi. Vă doresc mult succes, domnule primar, și în organizarea zilelor municipiului și, în general, în derularea acestui mandat de primar. Vă mulțumesc pentru participarea la emisiune. Toate bune! Doamnelor, domnilor, aceasta a fost emisiunea noastră de astăzi. Le mulțumesc colegilor care ne-au asigurat asistența tehnică. De asemenea, vă mulțumesc dumneavoastră că ați fost alături de noi, ca de obicei. Până săptămâna viitoare, nu-mi rămâne decât să vă doresc toate bune!